Salut, Roli! Ciao! Ce faci? Bine, te-am găsit! Bine te-am văzut, ce faci? Cum ești? Bine! Uite, aștept cu nerăbdare să începem partida. Da. Noi o să facem împreună o partidă aici pe Big Carp Lake. Partida este de 6 zile pentru mine, 5 zile pentru Roli. Să vedem ce o să ne aducă. Rămâneți mai departe și o să vedeți poate și niște pești peste 20 de kilograme. Uitați-vă cât de frumos este. Un crowd de Big Carp Lake. Roli? N-am povești deocamdată. Să sperăm că pe zilele următoare o să avem ce povesti. Ce povesti, da. Cum te-ai gândit să abordezi partida asta? Cu maximă neîncredere. Păi? Din cauza anului fructuos ce l-am avut până acum, sunt foarte optimist. Încercare mai fac cu bila asta și dacă e tot plătit, că renunțăm la strategia. Cu ce bilele? Pe bază de condiment cu atractant de ficat. Am observat că pescuiești cu plumbul care să se piardă în momentul trăsăturii. Ne dați puțin, te rog, cum funcționează. Păi, în trăsături să iese acest con și, în mod normal, când se zbate crapul, ar trebui să pice plumbul ca să nu mai aibă greutate suplimentară. Și care e avantajul? Peștele se ridică la suprafața apei și faci drill-ul mult mai ușor. Plus că, fără greutatea plumbului, riscul să se dezghețe cârligul din gura peștelui mult mai mic. Dar nu cred că e nevoie, nu știu ce râi. Sau? Nu cred că e crap. Plătică. Da, o tras puternic. A plecat? Un pic, da.
pește și pentru mine. Frumușel. Pește frumos. Ăla-i. Bravo, ți-am spus că vine noaptea și te bagi în pat și imediat trage. Da, legea lui Murphy. Da. Bine, Rory. Spune-ne la ce a intrat. La boiles. În Pentru sfârșit. Derek nu mi-am dat seama. Da. Care numai. Foarte frumos. Pește. În seara asta un cap de 21 de kilograme. Am venit ca să văd cât de lung și frumos este. Să-l punem înapoi în string. Îl vom elibera. Sperăm ca noaptea să ne aducă și alte capturi. Este foarte lung acest pește. Uitați-vă cât e. Dimineața, ia că suntem în a treia dimineață. Acum putem să zicem că o mers destul de bine. Am reușit să prindem pești atât eu cât și Rolly. Eu am avut 3 pești, cel mai mare 21, unul de sub 14 care n-am reușit să facem poze că era noapte și 14-15 ceva în genul ăsta și încă unul de 19 kg și jumătate. Rolly a avut 2 pești, unul de 15 și încă unul sub 15, care iarăși pentru că a fost noapte nu l-am mai filmat, nu ies așa de bine filmările noaptea. Am luat acum montura de la Rolly și o să plantez odată 2 bețe. Este cel mai rapid mod de a planta. Mai mult de 2 bețe este cam greu și 2 bețe eventual dacă ai ajutorul cuiva. Cu toată asta am noroc că am un partener de pescuit și el mă ajută și ține pe mal bățul. Un băț îl duc în mână, celălalt băț este în barcă, pe care vă planta și vă mai întoarce. Cel din mână îl ține și tensionează firul cineva de pe mal. Când ajung în locul în care doresc să îi dau drumul, acolo îi dau drumul și am terminat plantarea unui băț, mergem mai departe la următorul loc. De data aceasta pescuiesc aici standul 10. Pe acest stand avem un loc în care am ales să ratez, dacă vă uitați aici, este o deschizătură între cele 2 insule. Pescuiesc la această deschizătură în jur de 10 metri în spatele ei. Aici vă dea drumul la montură. Cel de pe mal trebuie să aibă grijă să tensioneze puțin firul, ca atunci când se dă drumul la montură, montura să ajungă dreaptă pe substrat. Deci o să dau drumul la montură. Montura a plecat. Am un loc în care am dat drumul la montură. O să vă arăt aici, folosesc boilesul de la Masco Bait și pelete. Puțină umbră, dar o să încerc să mă mut ca să se vadă mai bine. Boilesurile sunt noua gamă Hot Squid, peletele sunt pelete de la Poppens, veșnica mea tactică de nădire. Deci iau 2 mâini, le arunc, una peste locul în care am nădit și eventual mai arunc de roata pentru a atrage pești în zona nădită. Acum, după ce am plantat această lansetă, mă voi duce la următoarea. Următorul loc de plantare este o baliză pe care am nădit-o foarte tare cu semințe, dar o pescuiesc nu în zona nădită, ci la vreo 10 metri distanță de zona nădită.
Baliza este aici. Mai ne ducem aproape de ea. Aici, pe această baliză, nădesc doar cu semințe. Un amestec de porumb, alune tigrate și puțin grâu, foarte puțin grâu. La o plantare cam atât, jumătate de găleată, așa m-am decis, ca să încerc să atrag pești. După cum vă spuneam, nu nădesc pe baliza, aici este baliza. Încerc să creez o zonă mai mare în care crapii să fie interesați să mănânce pe fund. Nu vă retrage de la baliză. Cam în marginea zonei nădite, înspre mal. O să plasez următoarea montură. După cum vă spuneam, este și tactica care am folosit-o pentru a prinde peștele cel mai mare pește de până acum. La cârlic folosesc alune tigrate, folosesc rigid, deoarece există foarte multă plătică pe acest lac și bilele le scot pătrățite, lovite, mâncate. Deci prefer să folosesc un fir rigid care mă ajută să păstrez montura cât de cât intactă și corectă. Dacă o să încercați să faceți ceea ce fac eu, acest lucru îl fac, adică observați, ridic bățul, las montura, încercați să nu se încălcească și îl las jos. Dar când îl las jos și ridic puțin, simt că vine mai greu sus, asta înseamnă că în locul respectiv este nămol. Îmi place în general să simt că este mai tare, aici spre exemplu este bine. Și acum aici, fix în locul ăsta, o să mai pun niște semințe, exact peste montură, foarte multe. La semințe este problema că atrag foarte bine, foarte tare plăticile. Bun, am terminat. Desfac pick-up-ul. Bățul țin așa, mâna stângă, țin mâna pe pick-up. Întorc cu barca, trebuie să aveți grijă să nu luați firul cu barca, de-aia întotdeauna mă uit să văd unde este firul în apă. Și plecăm la mal. Unde la mal? O să ne aștepte colegul să-i predăm celălalt băț. Roland este în birul cu un pește. Numai ce-o plantat și-o și pleca bățul. Un pește mic. Ciocul este pregătit. Iată și captura. Bravo, Roli! Acum ne îndreptăm către mal, cu peștele în mincioc. Iată că în sfârșit peștele stă la poză. Roli, spune-ne la ce l-ai prins. O biră de fiș modificat. Producție proprie, mă gândesc. Da. Un crab de 16 kg, frumos, de la Bicker Lake. Roli, ce le pregătește aici crapilor? O
bilă de 20 simplă și punem un porumb de plastic în coadă. Poate le atrage atenția. Un nou pește, un amur. Am înțepat, o și venit până la mar singur. Nici nu mai trebuie să intrăm cu barca, eram în barcă, el era deja la mar, am decis să nu mai intrăm după pește, că nu are niciun sens. Cu amuri în general trebuie să aveți mare grijă că aceștia vin repede la mal, dar imediat când simt malul încep să plece foarte tare. Hai. L-am prins. Încă un pește de 15 kg, venit la Hot Squid de la Masco Bait. Continuăm să punctăm peștele numărul 10. Așteptăm să vină alții. Ori ce muncești? Pregătim dădirea de seară. Ne arăți cu ce nădești? Sau este secret de stat? Nu este. Alune cu porumb și pelete de crap. Plus câte o mână de boileruri amestecate mai vechi. Vântul ăsta ne lasă în pace oare? La 12 noapte. La 12 noapte, da. Trebuie să vă spunem că de când suntem aici, non-stop vântul a bătut peste zi, 30-40 de km rafale, constant vreo 20 de km, inclusiv noaptea, uneori. Rory a prins un amur frumos, să vedem dacă va sta la poze. Are aproape 20 de kg. Rory, ultima ta dimineață aici. Da. Pot să zic că a fost o partidă mai reușită decât ce am avut prima pe acest lac. Am reușit să capturez un pește peste
20 de kilograme și în total 6 pești până acum. Prea mari speranțe sunt mai prind ceva, nu prea sunt, că în principiu cam până pe la 10 dimineața au fost trăsăturile care au fost, în rest peste zi cam moartă balta. Ca să înțelegeți, rolii pleacă cu o zi mai repede din cauza, eu știu, locului de muncă, să zicem așa. Și eu o să stau până mâine dimineață. Mâine o să plec și eu destul de repede. Ce să zicem? O partidă ok, nu, Roli? Da. O partidă ok, stai să văd dacă ne prindem pe amândoi în cadru. Așa, o partidă relativ ok. Da, rămâne să vedem ce ne mai aduce ultima zi pentru mine, pentru Roli ultimele ore. Și să ne vedem următoarea dată, da. Roli. Spune-ne cum ai abordat această partidă. Uite, înainte de a pleca, povestește-ne și nouă puțin despre, eu știu, metoda de abordare, cum te-ai gândit să faci, ce te-ai gândit să pescuiești. În prima fază am căutat cât de cât un loc cu apă mai mică față de restul adâncimilor ce le-am găsit pe stand. După aia, având în vedere experiența din partida trecută, ca și boilesuri, am ales să folosesc boilesuri de 20 de mm, fish meal-uri și pentru nădit semințe amestecate, porumb și alună tigrată și ceva pelete. Da. Ce ai recomandat cuiva care urmează să vină aici, pe standul ăsta? Noi am pescuit pe standul 10, un stand care se află la capăt de baltă. Ce ai descoperit tu? Ce ai face diferit? Ce ai schimba în această partidă față de ce ai făcut? Nici o partidă nu seamănă cu cealaltă. De schimbat, nu știu ce aș schimba, trebuie să te adaptezi și la perioadă și la loc. N-ai de unde să știi ce o să-ți aducă mai. Dacă ar fi aceeași partidă, dacă ai putea să o iei de la început. Ca și abordare, eu zic că cel mai important lucru sunt năditul cu semințe și nu neapărat în cantități foarte mari, dar am observat că pe paturile sau pe zonele unde am nădit cu semințe, acolo au venit crapii. Am încercat să abordez și locuri numai nădite cu boilesuri, dar nu mi-au dat rezultate. Bineînțeles că și plăticile ori veni pe zonele cu semință, dar n-ai ce să faci. Nici crapii nu vin dacă nu au sămânță. E o baltă unde sunt obișnuiți cu semințe fierte și atunci nu prea ai cum să eviți. Nici selecție nu poți să faci, nu poți să zici că îi prinzi pe aia mari dacă nu nădești cu semințe sau ceva de genul. Eu zic că cam asta ar fi sfatul meu. Pat de nadă cu semințe și câteva boilesuri numai așa de împrăștiat o mână de boilesuri peste pat de semințe. Super, am înțeles. Acum, întrebarea este tare, moale, ce fel de substrat? Păi, în principiu tare. Moale nici n-am căutat, adică nici n-am încercat să pescuiesc zonă moale, dar tot ce am încercat până acum a fost pe substrat tare. Nu sunt un fan mai ales pe balastiere, nu știu dacă crapul preferă zonele mai mari sau cu nămol. Da. Bine, Roli, mulțumim și fire întinsă pentru că tot mai rămas din partidă. Mersi, la fel. Chiar acum discutam că nu prea mai are baterie motorul de la barcă. Roli s-a dus și-a plantat bățul și pe când se vină înapoi, gata bateria.
Fă greu? Ca și Dumnezeu să le ierte Pațachin, aia ruptă, Da. am reușit să ajung la mal. Da. Bine că ai reușit să ajungi măcar. Cu stilul de vâslit aluminetul. Da. Acum poate că auziți acolo că merge frâna la munetă, n-avea ce să facă. De obicei nu așa plantăm cu frâna, dar suntem într-un deal cu un pește. Roli cum pare, mare, mic? Prea mare noi. Pot să pregătesc și eu minciocul. Ultima seară un pește de 18 kg venit la o bilă de la Masco. Încă un pește de 15 kg. Acesta a venit pe alune tigrate. Cel de dinainte a fost pe boilesuri de la Mascoveți. De zona în care am nădit atât cu țemințe cât și cu boilesuri. Nu pot decide la ce merge mai bine, dar parcă la boile sau mai multe trăsături. În ultima noapte am fost vizitați de această oglindă frumoasă de 21 de kg. Uitați-vă cât de mare și frumoasă este. A poftit la o bilă Frankfurter, deși toată această partidă am pescuit cu hot squid, se pare că schimbarea a fost benefică. Peștele a venit la Frankfurter. Să lăsăm peștele să meargă înapoi. Uitați-vă cât de frumoasă este. Ultima dimineață cu o cafea. Cred că am dormit în noaptea asta acumulat în jur de o oră, 2 ore, ceva în genul ăsta, acumulat. O noapte plină de pești. Am prins în noaptea asta 5 sau 6 pești. Am luat și unul de 21, pe lângă cel care îl prinsese de 21 jumate. Foarte bine mers în noaptea asta, extraordinar de bine. Cred că din cauza că s-a oprit vântul. Permanent a bătut vântul, toată ziua, în fiecare zi. Și în dimineața asta s-a oprit. Constant, trăsăturile mă venind la un singur băț, la bățul 3. Mă duceam, îl puneam, veneam, mă puneam în pat, stăteam puțin, când ațipeam, când trăgea. Da. Ceva extraordinar, foarte mulți pești, nu am avut așa șarjă de pești pe balta asta, nu e o baltă în care să prinzi mulți pești unul după altul. Deci
sunt partii de aici în care vii și stai 5 zile și prinzi 5 pești. Am prins azi noapte 5 sau 6 pești, deci nu... Și toți peste 15 kg. Toți mari. E doar o chestie de, nu știu, de noroc, dacă ți intre cel mare sau de, poate că și de știință, dar nu cred, mai mult e noroc, zic eu. Am avut și eu unul mare în fața mea. L-am văzut de 2 ori, zic că a fost în jur de 25 de kg și s-a dezgățat. Mi s-au tăiat picioarele când s-a întâmplat treaba asta. Când am văzut că la un singur băț îmi intră, am încercat să mut bețele între ele, să mai aduc un băț. Cum am adus un băț, întotdeauna bățul exterior, adică bățul dinspre lac îmi intra, nu mi intra pe același băț, deși al doilea băț care l-am dus după el, am început să-mi intre pe ăla, nu mai intra pe ceva. Da, în fine. Ne pregătim să strângem și să mergem spre casă. Vă salut! Știți cum e aia? Când te pregătești să pleci și le strângi toate și lași bețele ultimele, exact așa s-a întâmplat acum. Uitați-vă, bețele sunt pe jos, motorul de pe barcă strâns și mie mi-a intrat un pește. Am mai așteptat, drill-ul trebuie făcut de pe mal, că n-am cum să mă duc cu barca. Să vedem ce o să iasă. Având în vedere că este ultimul pește, avem o pescăriță care se luptă cu el, pentru că eu mă duc jos la mincioc. Să vedem ce o să iasă la poze. Sperăm să iasă la poze. E mare?